Unele hipermarketuri își păcălesc clienții afișând la rafturi prețuri cu mult mai mici decât cele de la casă. A pățit-o un bucureștean care a plecat să cumpere robineți și obiecte sanitare, dar s-a trezit că a plătit cu aproape 1 milion de lei vechi mai mult decât scria pe etichete. La o zi după pățania lui, aceleași probleme le vedeți într-un material filmat cu camera ascunsă. Împreună cu un client păcălit chiar ieri, mergem la cumpărături într-un magazin de materiale de construcții. Prima oprire, raionul cu obiecte sanitare. Asta e bateria? Asta, care este la 89 pe raft. 78 văd. Pe 69 și pe casă e 89. Facem totalul. Avem 78, 99 plus 69 sifon. Cât avem de plată? 148. Dar socoteala de la raft nu se potrivește cu cea de la casă. Cât este sifonul? 80 de lei și ăsta 90 de lei e bateria. 700. Așa că să schimbăm de dimineață și ne-am apucat să le schimbăm. Ca să-și consoleze probabil clientul, angajatul hipermarketului spune bătrânește. Lăsăm un pic marfa la casă și revenim nu ca simpli clienți, ci ca echipă de televiziune. Lucrurile se schimbă radical, iar angajații se înghesuie să le dea și explicații. S-a scumpit 100 de lei. 78, 99, 89, 99. Îl ia un client produsul de aici, da. Îl pune pe ăsta de unde este 5 lei, da. Între ele seamănă, clientul îl ia că vede 5 lei și constată la casă că e 8 lei, dar de fapt era produsul din dreapta, cineva l-a pus peste cel de 5 lei. Se întâmplă ca să piardă etichete, să uite, să fie chemat de client, să fie chemat de șef să aranjeze nu știu ce marfă la raft. Intervine factorul uman. Clientul supărat a chemat și protecția consumatorului. Inspectorii verifică și ei rafturile. Era 245, 249,99. Acum este 274,99. Unde este? Era acolo, dar unde lipsește prețul. Dar e fără preț? Exact, unde e fără preț? N-aveți prețul ăla? De ce n-aveți preț? La cadă că nu avem într-adevăr prețul afișat și la baterii la fel, aceeași problemă. Lipsesc prețuri. Sunt cazuri asemănătoare în general la operatori economici mari. Vor fi aplicate amenzi de 3.000 de lei. Vrei să renovezi o casă? Dacă vii aici să-ți cumperi, trebuie să-ți faci socotelele foarte bine. Pentru că pe lângă ce ți adaugi marja de siguranță că mai ai nevoie de ceva ce nu te-ai gândit, trebuie să-ți adaugi și marja lor de preț diferit.